Dacă pitița, hai la munte și-ai mânca, că ieftină clătina și n-ai da nicio para. Și la munte te-am adus, cu cercei și cu hurmuri, ți-am dat faină-i mâncat, ți-am dat pâlă-i lepădat. Ți-am mâncat de ruche, și te-am mâncat și păduche, și ești mică și râioasă, și nu ești bună de rasă. Am o capră de vânzare, o dau pe 2 parale. Nu vă cer nicio para, doar scăpați-vă de ea, că m-am săturat de ea. Oaie verde de mărat, bună ziua, gospodar! Gospodar și gospodii, fii cu ursul după mine! Fii cu ursul din tremur, tocmai de la lăcăur, tocmai de la lăcăur! Nu mă leacă la scăpat, nu mă leacă la scăpat, s-a mâncat porcii din sat, s-a mâncat până a crăpat. A crescut haramul mare, că i-am dat multă mâncare. Când mi-l vezi de marea sa, mi la păcălii vulpea, mi la păcălii vulpea. O famrecul lui Chiriac l-a bagat cu coada în apă, pentru 2 chitiți de preț, auzi coada nu mai e. S-am venit cu el în stat, eu să-i cânt și el să joace, să nu lăși că lumea faci, că stai urs din munții braței. Că mă ardă timpurii, azi e ziua de timp, că m-ai luat în mei, că faci în capul mâinei. Hai Martin la ospital, vrei pe fiica mai frumoasă, și dintre care la mulți ani și vă dăm face,